Imediat după prânz, un giurgiuvean și-a găsit sfârșitul chiar în poarta spitalului județean Giurgiu. Bărbatul a căzut din senin, s-a lovit la cap și chiar dacă medicii au intervenit rapid, nu s-a mai putut face nimic pentru a-l salva. Din cauza împrejurărilor în care s-a petrecut tragedia, cazul este investigat și de polițiștii de la criminalistică. La fața locului s-a deplasat echipa operativă care a efectuat primele cercetări. Cadavrul a fost transportat la borga spitalului județean Giurgiu pentru efectuarea necropsiei. Pe surse am aflat că bărbatul acuza dureri în piept de mai multe zile, dar pentru că locuia aproape de spital, s-a decis să meargă singur la un control medical, la care din păcate nu a mai ajuns. Acum doar medicul legist se poate pronunța asupra cauzei decesului după efectuarea necropsiei. Bărbatul avea 47 de ani și era plutonier major la o unitate militară din București, dar și patronul unei crame din piața centrală din Giurgiu.